Barajul Vidraru, puterea apelor Carpaților. În inima munților Făgăraș, pe cursul râului Argeș, se ridică una dintre cele mai impresionante construcții inginerești din România. Barajul Vidraru, un simbol al ambiției umane și al puterii de a îmblânzi natura, domină peisajul de peste jumătate de secol. Ideea construirii unui mare lac de acumulare pe Argeș s-a conturat încă din anii 1950, într-o perioadă în care România investea masiv în dezvoltarea infrastructurii energetice. Țara avea nevoie de energie electrică, iar potențialul hidroenergetic al zonei montane era o resursă strategică. Lucrările la barajul Vidraru au început în anul 1960 și s-au încheiat în 1966. Au fost implicați peste 5.000 de muncitori, ingineri și tehnicieni, coordonați de specialiști români, în colaborare cu firme de construcții și proiectare din străinătate. Concepția generală a lucrării aparține Institutului de Studii și Proiectări Hidroenergetice din București, iar execuția a fost realizată de Trustul de Construcții Hidrotehnice. În cei 6 ani de muncă s-au excavat peste 1 milion de metri cubi de rocă și s-au turnat aproximativ 1,5 milion de metri cubi de beton. Construcția barajului a fost o provocare tehnologică uriașă pentru acea vreme. Amplasat între versanții abrupți ai masivelor Frunți și Ghițu, barajul are o înălțime de 166 de metri și o lungime la coronament de 305 metri. La momentul inaugurării, era al 5-lea baraj înalt de tip arc din Europa și al 9-lea din lume. Lacul Vidraru, format în spatele barajului, are o suprafață de 870 de hectare și o lungime de aproape 10 kilometri. Adâncimea maximă depășește 150 de metri, iar volumul total de apă acumulat ajunge la peste 465 de milioane de metri cubi. Este alimentat de râul Argeș și de afluenții săi principali, Căpățâneni, Buda și Valea lui Stan. Scopul principal al construcției a fost producerea de energie electrică. Hidrocentrala Vidraru, amplasată la peste 100 de metri în interiorul muntelui, este o bijuterie tehnologică ascunsă în stâncă. Ea valorifică forța colosală a apei printr-un sistem de conducte subterane, generând energie curată și constantă. În momentul inaugurării, centrala avea o putere instalată de 220 de megawatts, suficientă pentru a alimenta un oraș mare. Pe lângă rolul energetic, barajul îndeplinește funcții esențiale de regularizare a debitului râului Argeș, prevenind inundațiile și asigurând alimentarea cu apă a localităților din aval. În 1966, inaugurarea barajului a fost un moment de mândrie națională. Inginerii și muncitorii care au lucrat la Vidraru au fost considerați eroi ai progresului. Construcția simboliza o nouă eră a modernizării României. Astăzi, Vidraru nu este doar o lucrare inginerească impresionantă, ci și o atracție turistică de prim rang. Drumul transfăgărășan, care se înalță spectaculos deasupra lacului, oferă priveliști de neuitat. Mii de vizitatori ajung anual aici pentru a admira panorama de pe coronamentul barajului sau pentru a practica sporturi nautice. Pe versantul drept, statuia lui Prometeu, operă a sculptorului Constantin Popovici, domină lacul. Zeul focului, ținând o flacără în mâini, simbolizează energia electrică, născută din puterea naturii. De-a lungul timpului, barajul Vidraru a devenit un reper al ingineriei românești. Este o dovadă că viziunea, cunoașterea și curajul pot transforma munții în surse de viață și energie. În prezent, lacul servește nu doar scopurilor industriale, ci și conservării mediului, asigurând un echilibru între tehnologie și natură. Privit de sus, Vidraru pare o oglindă imensă, în care se reflectă cerul și culmile Făgărașului.
Este un loc unde liniștea apelor se împletește cu forța tăcută a betonului, o sinteză perfectă între om și natură. Barajul Vidraru continuă să fie un simbol al inovației românești, un monument al curajului tehnic și al muncii colective, o dovadă că România poate construi durabil, cu viziune și respect pentru natură. Lacul Vidraru este și un punct de plecare pentru drumeții montane. În jurul său se găsesc trasee spre Cabana Cumpăna, Bâlea Lac, sau spre vârful Moldoveanu, cel mai înalt din România. Vara, lacul devine locul ideal pentru sporturi nautice, plimbări cu barca și pescuit. Iarna, peisajul se transformă într-o scenă alpină spectaculoasă. Importanța turistică a Vidrarului depășește granițele României. El este inclus în numeroase circuite europene de turism montan și tehnic, fiind adesea comparat cu marile baraje alpine din Elveția sau Italia. Pentru vizitatorii străini, Vidraru reprezintă o dovadă a capacității inginerești românești, o îmbinare perfectă între natură și tehnologie. De asemenea, barajul și lacul au devenit locații frecvent folosite pentru filmări documentare și spoturi publicitare, fiind apreciate pentru peisajul sălbatic și monumentalitatea construcției. La nivel european, Vidraru este considerat un exemplu de eficiență hidroelectrică și de utilizare durabilă a resurselor naturale. Energia produsă aici contribuie constant la echilibrarea rețelei naționale, iar sistemul hidrotehnic al Argeșului, coordonat de Vidraru, este printre cele mai performante din Europa de Sud-Est. Barajul Vidraru rămâne o lecție despre cum omul poate colabora cu natura fără să o distrugă. Este dovada că tehnologia, atunci când este folosită cu viziune, poate proteja și valorifica mediul. Astăzi, la mai bine de jumătate de secol de la inaugurare, Vidraru continuă să impresioneze prin forță, frumusețe și utilitate. A devenit un simbol al României moderne și o destinație de referință în turismul european. Aici, în inima făgărașului, apa, piatra și omul s-au unit pentru a crea o operă durabilă, un monument al energiei și al ingeniozității, care continuă să inspire generații. Barajul Vidraru nu este doar o construcție, este o poveste despre echilibru, putere și perseverență, o poveste românească spusă prin vocea munților și prin liniștea adâncă a lacului.
Aceasta este o producție Oltenia Documentarii. Vă mulțumim pentru sprijin și interes. Explorăm lumea reală prin documentare și reportaje captivante, fapte, istorii, oameni și evenimente care merită descoperite. Abonează-te pentru o doză constantă de realitate.